Ia 2 lei și 2 de aici. Ia 3 lei și 2 de aici. Ia 4 lei și 2 de aici. Bă, tu vrei scandal. Dacă vrei scandal, ia scandal. Bă, Eco, taci din gură, bă, că ești o pacoste. Dacă nu ne cunoșteam, tu încă cântai piese de dragoste. Eu îi codretaș din gură că ești un libric. Dacă nu ne cunoșteam, tu azi nu mai cântai nimic. Când te-am cunoscut, erai cu caprele la vale. Aveai 3 vizualizări, din care 2 ale tale. Deci, nu te mai băga tu în treburile mele. Când la 14 ani tu erai paznic la clubul de manele. Eram paznic la manele, trebuie să recunosc. Și nu credeam vreodată, tată, că acolo o să te cunosc. Pe lângă asta te-am lăsat să aștepți în frig. N-aveai bani la tine, și ți-am luat și un covric. Ți-am făcut la clipuri, tu îmi datorezi bani cu metru. Mi-ai luat un covric, dar îmi datorezi tot pentru. De când ești la București, mănânci numai nuga. Fratele meu, Eco, ești concediat din Bazuca. Ok, concediază, mă dăm afară din Bazuca. Dar când am plecat, s-o și dus pe pulă trupa. Și las că mânc eu nuga, dar tu le muși pe toate. Nu vezi cât ai făcut? Mă, oprește-te, nepoate. Kilograme în 3 cifre cu prefixul 4. Eu pot să slăbesc, dar tu rămâi urât ca dracu. Codre ăia G și eu o să-ți dau țapa. Eco-i pe val doar atunci când trage apa. Știi când faci tu clipuri faine, ioi, în veci s-o închis ăștia canalul, de ce dracu mai încerci? Găsește-ți echilibru, capul gol, stomacul plin. Îs 7 continente și al 8-lea Codrin. Eu-s continent, m-o descoperit Columb. Pe tine te-o descoperit Mătan Tomberon plângând. Dar și tu ești gras și de râs eu mor, că dacă ieșim la o bere trebuie să-ți atașezi remorc. Am remorcă la curși, mă strânge cureaua, dar măcar eu nu mă ridic din pat cu macaraua. Ești atât de înfometat că mai tot timpul plâng și după ce scoci rimele, încep să le mănânci. Bine, să recunoaștem, amândoi suntem grași. Da, adevărat, nu duc mai mult de 2 pași.